Acest bionutrivit este un vitaminizant pentru plantă, este indispensabil. Bionutrivit este un îngrășământ organic lichid pe bază de humus de râme. Este cel mai complet îngrășământ care există pe piață. Râmele roșii de California procesează gunoiul de grajd în humus, iar din acest humus noi facem acest lichid pe care l-am denumit bionutrivit. Calitățile sunt enorme, conțin acizi humici, acizi fulvici, micro și macroelemente, plus secretul acestui produs sunt bacteriile de azot care stimulează planta să extragă azotul din atmosferă, din pământ, de oriunde îl găsești. Se aplică folia la cultură mare, la porumb grâu, câte 5 litri per tratament la hectar. Se poate amesteca cu orice insecticid, orice erbicid, în afară de acele produse care conțin cupru. Acest bionutrivit este un vitaminizant pentru plantă, este indispensabil. Humusul de râmă, se știe, este cel mai complet îngrășământ care poate exista. Efectele se văd imediat, chiar și la 2-3 zile în funcție de cultură, după aplicarea cu bionutrivit. Prețul este foarte jos față de alți fertilizanți.